Hai să-ți arăt ce mănânc într-o zi la birou după ce am slăbit mai mult de 20 de kilograme. În fiecare seară eu îmi pregătesc atât prânzul cât și micul dejun pentru următoarea zi, pentru că pe ambele le mănânc la birou. În continuare vreau să mănânc sănătos, vreau să mențin kilogramele și vreau să mențin un echilibru în viața mea, de asta prefer să-mi gătesc singur acasă, chiar dacă uneori e enervant și puțin inconvenient. Totuși, pentru astăzi am pregătit 2 rețete super rapide, o salată de ouă fierte pe pâine prăjită, sună puțin ciudat, dar chiar e foarte bun. Baza este din iaurt grecesc, muștar și condimente, dar până se fierb ouăle pentru prânz eu o să mă ocup și de micul dejun. Aici fac acea mini banana bread pentru care v-am lăsat deja rețeta pe profil. E cel mai safe mic dejun ever și se face foarte simplu pentru că doar pun toate ingredientele în blender. Pentru mai mult gust și mai multe fibre tot timpul pun niște fructe și din mixul ăsta îmi plac cel mai mult vișinele și căpșunile și chiar am stat să le caut în pungă. E ok. Între timp s-au făcut și ouăle, așa că o să scot toate gălbenușurile și le amestec cu acel iaurt. Am luat și mușchiulețul crud uscat și ceapa și le-am amestecat pe toate acolo. Am uns felia de pâine cu niște pesto și am pus toată salata acolo. Dar am păstrat câteva pentru decor ca să arate simpatic, ok? Lângă prânzul acesta am mâncat și un cottage cheese, ca să fie și mai sățios și cu mai multe proteine. După 15 minute e gata și mini banana bread, pe care o mănânc dimineața împreună cu un iaurt, este delicios.